Nu le poți vezi pe ăla jos. Nu le poți tăi. De ce dai în el? Măi, dacă îl vezi jos, de ce dai în el? Nu numiți dumneavoastră. După necurniți. Ce facem? Stăteam și mă pătea. Mai sunt cu nimic când dădei cu picioare, pune cu nimic. Absolut nimic. Aveți un buletin să prezentați? Nu cu mașină. Vă rog să nu mai filmați. Filmați, că mi-am luat degeaba. Dar de ce? Ce s-a întâmplat? Eram acolo, erau, nu știu, băieți, îmi brânceau și doar eram în preajmă. M-am uitat și m-am întors, au venit jandarmi și m-au luat pe mine, absolut fără niciun motiv. Voi nu le-ați făcut nimic? Absolut nimic. Părinții nu le-ați spus nimic. Rotarul Tiberin și rotarul Elena. Cum puteți fura așa din mașină? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? L-a văzut singurul? Am văzut și aici ca să fure. Sunteți la Cluj? Da. Și ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Eu furat rucsacul din mașină, uitați. Acum am pornit la mașină și au deschis portbagajul. Au deschis portbagajul numai ce am plecat de pe loc și deja i-au furat sacul cu, eu știu, putea să fie altceva. Singurul ceferist, uitați cu asta ce i-au furat. L-au văzut pe ceferist. Trebuia să-l lase, doamne, liniștit. Acum chiar ne bate în joc. Aveți buletinul? Nu, Dacă vă fac și vouă în deplasare așa, ce faceți? eu eram acolo, n-am înțeles. Bine, erați toți așa? M-a luat un coleg. Bine, erați toți așa? Faceți așa frumoasă imagine orașului ăsta. Care fost? Vă dați seama că aici televiziunea și vede și filmează. Noile. Vreau să filmeze. Mamelor să filmeze. Nu poți să vii, nu poți să vii în alt oraș? Vezi pe 619. De ce ai băgat mâna în portbagaj? Eu eram acolo. Unde erai acolo? Dar dacă mă acuză degeaba.